Spectacol de zile mare aseară în capitală. Albano a cântat la sala Palatului cu câteva mii de perechi de ochi ațintiți asupra lui. Două ore artistul a interpretat melodiile care l-au făcut celebru, multe dintre ele împreună cu Paula Selling. Aflat într-o formă de zile mari, Albano i-a făcut pe spectatori să cânte alături de el pe tot parcursul serii. La un moment dat pe scenă și-a făcut apariția Paula Selling. Artista a cântat alături de Albano hitul Ci Sara. Au urmat alte hituri care i-au dus faima artistului italian. A stat Albano pe scenă, prea puțin în opinia miilor de fani care s-au strâns la sala Palatului. Toți au fost încântați de prestația artistului italian. Se menține foarte bine și statutul lui de artist mare, cu muzică mare, de calitate, va rămâne în istoria muzicii Ușoară. Toată sala a cântat cu el, aproape că nu ne venea să mai plecăm. Mi-am retrăit tinerețea. Am crescut cu el, am avut multe petreceri pe muzica lui și din păcate și a Rominei. Dar un cuplu excelent cu Paula Selling.